Salutare, lumea, suntem Energy236 și astăzi la un nou videoclip în care vom juca un pic de Minecraft și o să creăm o lume nouă pe care se va chema Docepad Survival. Băgăm cheat-urile. Go, nu pasă. Ok, bine? Hai. Seed. Hai să băgăm la troll. G-O-O G-L-E punct G-O-M. Așa. Întotdeauna eu pe survival, sau nu chiar, eu câteodată sap în jos. Întotdeauna eu sap în jos. Nu știu, poate îmi pică ceva așa, ca un cave, sau nu. Da, poate. Hai să vedem dacă ne pică ceva. Create. Tare mult aștept. Da? Și... Așa. Așa. Deci nu cred asta. Nu cred. Oaie! Unde ești? Aici ești. Pică bau. Bau, bau. Ce prind, mă, boule? Doamne, sunt moș. Ce prind, boule, mă? Ce stai? Da, bine, eu fug imediat. Yeah, boy! Așa? Unde oare m-am spawnat? Unde? Aici. Voi căuta niște lemn. Meritat să omor oaia aia. Măcar mi-o dat și câteva carne. Doamne ferește, deja nici măcar nu mai știu să mai vorbesc. Doamne. Nu știu, la mine păstă câteva, adică ieri, Onins. Și eu am murit. Așa de mult mi-a plăcut cu Onins, dar e păcat am fost la bunică mea și nici păcat, mi-a fost ciudă că nu m-a lăsat afară. Deci mi-a fost ciudă că nu m-a lăsat să merg afară. Doamne, mi-a stricat într-o bună zi copilăria. Într-o bună zi. Unii pleacă de aici, bunii. No. Și acum stau într-o poziție incomodă. Da, nu, n-are nimica. Eu cred că nu v-am spus că eu am un frate. Cred că nu v-am spus. Da, nu v-am spus. Și el efectiv nu-i place Minecraft-ul. Deci, nu. Până dat ți-a plăcut. Hai să jucăm Minecraft, e cel mai fain joc din lume. Yay! Și nu. Păcat că n-am ce face. Nu vreau Minecraft, nu vreau Minecraft. Așa? Și acum hai să craftăm. Așa și bețe. Le punem după aia pe ăsta furnicer. Așa. Spargem. Spargem mai repede. Stai. Așa. Mai facem încă unul. Așa trebuie să se spargă. 5 minute mai încolo. S-o spart.
Mai să săpăm în jos. Gata, acum hai să facem un alt. Am hai să spargem 5 minute mai târziu. S-a spart. Mai să săpăm în jos. Oare cât ne mai durează? 50 de blocuri merită să spargem jos. Oricum, oricând eu vreau. Oricând pot eu să mă bag pe creativ fără să ies de pe ăsta. Nu mai intri în settings, faci ce? Adică activezi cheat-urile, că mi l-am activat deja, așa, te bagi pe creativ și gata. Ce? Ce? Nu cred. Ce e asta? Oh, doamne, așa. La ce să te aștepți? Ui! Oh. Iron! Woohoo! Iron! Spargem. Să ne asigurăm. Așa. Așa. Frumos el. Așa. Ne trebuie un furnicar. Dar asta e problema, că dacă rămâne fără lemn, ce facem? Ne căcăm pe noi să iasă lemn. Eu cred că toată lumea va zice așa, ne căcăm pe noi să iasă lemn. Așa. Furnicar. Aici ce punem? Șbang. Nu, șbang. Așa. Așa mă gândi și eu. Da. Așa. Și s-a gătat. Așa. Și gata. Îi dăm de mâncare să ne facă iron. Îi dăm neapărat de mâncare. Știți care este faza? Dacă mie mi se descarcă tableta, mi se închide, trebuie să o duc la reparat. Și până că eu nesuferită de tabletă, pentru că, aveți rezultatul. Și până că ăsta nu se încarcă. Stai unde mi iron-ul. Aici. Ce naibii are? Mai repede. Așa. Și eu pot să-mi iau lemnul înapoi. Dar ce ai, mă, zombalau cu handicap? Cam ia-și piciorul în tine. Doamne ferește. Doamne apără-ne. Mă bag un pic pe peaceful să mi se regenereze. Sau nu? Nu trebuie. Hai, ce? Am uitat să iau iron. Așa. Facem un stric și gata. Ta-da!
știu cine ar putea să aibă așa de mare noroc să găsească. Numai dacă scrie așa google.com, sapi în jos și gata. Mori apă, așa. Să nu cumva să mă bagi în apă. Cine n-ai... Deci ură zombalăii. Ură zombalăii ăștia. Doamne, apără-ne. Ce n-ai fi zic și eu. No, și... No. Da. Fratele meu a venit aici și pe Skype vorbește cu colegul său, cu păduci pe el. Dacă de acolo vine zombie, nu mai vine. Deci dacă o să dau fail și o să cad în apă, atunci... No. Diamond, atâta vreau să văd. Numai că este diamond. Diamond. Și până că știu cum se pronunță, dar numai eu zic așa în glumă, să nu mă credeți pe mine, dar dacă nu... Așa? Ce tare, hai, ce zice? Cam mi-ar piciorul. Păi atât este. Aici când ești lângă lavă, atenție, pentru că nu sunt eu responsabil dacă cazi în lavă. Să știți că eu nu sunt responsabil. Iar zombie, da, Doamne ferește! Doamne ferește, Doamne ferește! Unde se ascund diamantele astea? Păi deja o să continuăm în următorul episod. Iar eu sunt MJ236 și atât a fost și acest episod. Și nu uitați să dați like și să vă abonați. Eu am fost MJ2 și pa, pa!